Bine v-am regăsit, este duminică, este weekend și de aceea vă zic bun găsit Simona Lupescu și Laurențiu Stratan. Iar de data asta avem plăcuta surpriză și plăcuta onoare să fie alături de noi un invitat care îi saluți pe telespectatori? Da. Cum le zici? Salut, bună? Salut, bună. Tu ești? Prezintă-te ca să știe lumea cine salută. Sunt Marius. Este Marius, dar până să stăm de vorbă cu Marius... Trebuie să vă spunem, astăzi la Prichindeliada, așa cum ați observat, avem un invitat deosebit și vom reveni în câteva... Nu dezvăluim. Cum vă spuneam, astăzi la Prichindeliada vom cunoaște niște copii inimoși care, chiar dacă sunt foarte micuți, ei se gândesc cum să apere natura, ce trebuie făcut în acest sens. Tocmai de aceea ei iubesc și cântecul și dansul și sunt gata să ne povestească o mulțime de lucruri interesante, dar ca să ne credeți pe cuvânt despre acești prichindei, tocmai de aceea, cum v-am spus și mai devreme, l-avem alături de noi Alex. Marius Dorobanțu, de la grădinița numărul 35, trebuie să spunem, și, scuze, nu de la grădinița 35, de la grădinița 52. Ce mi-e una, ce mi-e alta. M-am încurcat și nu putem să spunem că el este pregătit de două educatoare. Ai putea tu să ne spui numele lor? Da. Să te ajut eu? Ionela Popescu. Ionela Popescu. Și Antoaneta? Și Antoaneta Vlagiu. Despre Alex, ca să încheiem prezentarea, atât mai avem de adăugat faptul că el nu are emoții. Ceea ce îmi dă și mie un sentiment de relaxare avându-l ca invitat. Spune-ne și nouă, că tot am vorbit de natură. Ce ți-a venit ție să aperi natura? Cum aperi natura? Să nu aruncăm gunoaie, să nu facem centrale care poluează aerul, să curățăm lacurile din parcuri, gunoaiele să fie la coș, aruncate. Am înțeles că tu ești îndrăgostit de extraterestri, de lumea asta cu stele, cu astrologia, așa este? Da. Hai să pornim de la definiția extraterestrului. Ce este un extraterestru? Este o creatură spațială care se poate să vină pe Pământ noaptea. Ziua nu. Ziua nu, pentru că lumina soarelui e puternică atunci când este pe Pământ. Iar atunci oamenii văd extraterestri, nu se tem. Ca au arme sau rachete. Bun, dar ție ți-e teamă de extraterestri? Nu, le-aș da cu masă în cap. Stai. Deci, iată o metodă de a ne apăra de extraterestri. Poți să o repeți, te rog, le-ai dat cu masa în cap. Da. Este un efect foarte sigur. Iei masa, le dai în cap, nicio problemă cu extraterestrii. Dar văd că aici, trebuie să arătăm, să ne și lăudăm. Spune-mi și mie ce e aici. E o diplomă, ce scrie pe ea? Este diploma premiului pe care l-am câștigat. Văd că este premiul întâi. Premiul întâi. Și ce ai făcut tu ca să meriți acest premiu? Am desenat desenul cu piticii care este pe televizorul cel mic. Pe televizorul, adică pe monitor. Adică în monitor. Așa. Ce avem aici? Un avion care este în construcție. Deci nu e gata. Încă nu l-ai terminat? Nu e gata, dar... Ba da, e terminat, dar așa este desenul. Ca să pare mai viu desenul, a zis să fie și totuși acolo cu oameni care lucrează încă la avion. Mie vreau să-mi explici, mi se pare foarte interesant acesta, de exemplu, dacă îl vedeți aici. Ce avem și acolo? să ne spui și nouă cam ce reprezintă acest desen. O navetă, stelele, o stea căzătoare, o altă navetă care vine pe rachetă. Planete, văd acolo. Planete. Pământul, da. Luna, soarele, eclipsa. E și eclipsă, e și... Aici este planeta Marte. Marte este reprezentată negru, albastru, galben, roșu. Planeta Marte, ok. Iar ăsta e Jupiter. Bun. Spune-mi și mie, micul tău plan ascuns este să te faci cumva cosmonaut? Da. Și ce trebuie, cum te-ai pregătit pentru asta? Mi-aș construi o rachetă singur, pentru că m-aș face și constructor. Așa? Dacă sunt constructor, îmi pot petrece viața fără să mai găsesc alte slujbe cu șefi. Adică deci tu ce vrei de fapt? Să fii propriul tău șef, asta am înțeles, da? Să construiesc lucrurile pe care vreau să mi le cumpăr sau să mi le fac.
Bun, și acum hai să presupunem că deja ai ajuns în spațiu, ești cosmonaut cu acte în regulă, ai certificat de cosmonaut și acolo în spațiu găsești o extraterestră drăguță. Cum reacționezi? Cum te împrietenești cu ea? Aș lua o cutie și aș lăsa acolo. O cutie cu bomboane de ciocolată sau? O cutie cu bomboane de ciocolată și lemn. Și O cum? cutie Și cu cum? o cutie de lemn mare pe măsura ei. O cutie și de o lemn? cutie de carton cu bomboane înăuntru cutiei de lemn ca să are ce mânca. Să fie ca o surpriză. Să fie o surpriză, dar să înțeleg că Am tu vrei să o înțeles. sechestrezi ca să o aduci aici pe pământ. No. Nu? Nu? Îți dă de rest, când vede alți oameni e timidă și mamă, face dezastru. Băieți, aveți grijă cu extraterestrele. Nu e de glumit, nu e de glumit. Tu ce visezi tu așa, mai Marius? Monștri. Monștri? Da. Dar monștri pașnici, sper. Da. Te lupți cu ei? În visuri. Odată mai visă și altceva, nu numai monștri. Păi dacă te saturi de monștri, tot Ce timpul altceva? Ce monștri, altceva monștri. mai visezi? Ce altceva mai visez? Odată am visat că pianul cânta sigur și mi-au pucat degetele. Da, se pare, asta e un vis care imagină pe mari pianiști de obicei. Îți place? Știi să cânti la pian? Da. Știi să cânti și la pian. Dar ce mai știi tu Și să la faci? pian și la pianină. Deja am acasă una. Așa, să înțeleg că rachete nicio problemă le construiești fără dificultate, da? Da. La pian știi să cânti, știi să pictezi. Dacă îmi spui acum că te pricepi și să scrii poezii și... Scrii? Poezii nu știu să scriu, dar de pictat și de desenat știu. Da, și le-am construit. Și la construit ce? Ce-ți place să construiești? Navete, submarine, rachete, vapoare și avioane. Dom'le, dar tramvai e Toate ceva mici. pentru oraș. dar Și ce mașini. Și tramvaie? mașini. Și mașini, și tramvaie, și locomotive. Dar pentru că te pricep la muzică, mă gândesc că ar fi foarte ok în clipa în care vei zbura... Și ambulanțe Așa? știu. Și ambulanțe, Și ambulanțe. știi? Da. Deci fiți Din atenți, Lego fiți atenți pe tema asta. Dânsul se pricepe în mai multe domenii. mai multe domenii. Contracte pentru alte treburi, nu. La dânsul găsiți o plajă mai largă. Mai largă. Dar spune-mi, te rog, dacă tu tot te pricepi la muzică, nu te-ai gândit să compui așa o melodie pe care să o pui la un CD când te vei întâlni cu extraterestri? Păi știu niște melodii omenești. Omenești? Ajungem totuși în zona pământească până la urmă. Știu o melodie puțin armonioasă și una de cowboy. De cowboy? Una de cowboy. Cum ar fi ea de cowboy? Poți să o fredonezi? Ia. Și ne lipsește aici un pian, că ne-ar fi făcut o Ne-ar fi făcut o demonstrație cu demonstrație. siguranță. Da, dar ne-a luat prin surprindere. Noi n-am știut că te pricepi și la pian. E și modest, gata. Ar fi vrut să ne mai spună ceva. Noi am mai fi stat de vorbă cu Alex să ne spună și de cum se construiește o rachetă. Apropo, cu ce combustibil crezi că va funcționa? Cherosen. O rachetă trebuie să fie toată din fier și din niște plăci de metal pentru ca aerul spațial să nu intre înăuntru, iar vreun motor să nu se defecteze. Gata, nu, Ce să eu mai, zic să ne oprim aici ne-a cu convins. partea tehnică. De ce? Ca oamenii să rămână curioși, să afle cum va fi cu rachetele astea, pentru că Alex, cu siguranță, că va mai fi invitat la noi. Alex, le spui pa? Cum am învățat să facem pa? Uite așa. Pa. Așa. Pa. Pa! Așa. Un mesaj către extraterestri care ne privesc acum? Da. Este de fapt camera. Nu pot să-i zic. Nu se poate, nu se poate să ne Bine. jucăm cu el. Așadar, Simona. în minutele următoare, Prichindeliada cu Anca Dinu și vom afla mai Prichindei, ce vom este? afla mai mult acolo. Nu omorâți acest pământ, că-i tot ce avem mai scump și sfânt. Voi, oameni mari, uniți-vă, pământul ocrotiți-vă, păstrați tot ce e în jur, iubiți tot ce e în jur verdeață și prețuiți tot ce e în viață. Păstrați pământul plin cu flori, viața să ne fie fără nori. Lăsați pământul viu pentru noi, așa cum l-ați primit și voi. De ce zici tu că trebuie să ocrotim pământul?
Pentru că de asta vin inundațiile și de asta este canicula, că nu ocrotim pământ. Adică ce să-i facem? Cum adică să-l ocrotim? Să punem copaci în pământ, să udăm flori, să nu mai facă centrale constructorii, alea, centrale nepoluante. Cum adică nepoluante? Adică să nu polueze aerul. Și ce trebuie să mai facem? Eu nu prea știu ce înseamnă asta, să poluezi aerul, tu știi? Da. A nu fi aer curat. Aer poluat înseamnă că e aer care nu-i curat. Dar tu ce faci ca să ocrotești pământul? Cum v-am mai spus, plantez copaci, ud florii, cumpăr ghivece pentru flori ca să stea acolo pământul. Mai ud din când în când florile acasă în ghiveci și cam atât. Se zice că toți copiii cam fac năzbâtii, dar ăștia răi cam ce fel de năzbâtii fac? Năzbâtii rele, de exemplu, pun piedici sau capcane sau bătare sau cu mingea în cap. Asta e rău. Dar tu ai primit vreo minge în cap vreodată? Multe. Și cum e când primești o minge în cap? Mamă, nu e prea rău. Nu-i prea rău? E plăcut? Da. Un cap e comod. Un cap e rezistent când e protejat de craniu. Doar de asta și avem craniu la cap. Păi cum, avem cap și avem și craniu? Da. Craniu ține creierul. Și dacă n-am avea craniu, ce s-ar întâmpla cu creierul? Dacă ne-am lovit la cap, ne-am duce la spital. Dar cu craniu așa e mai bine. Dumnezeu ne-a dat și la noi. Dumnezeu ne-a dat modalități de a fi rezistent capul. Da, tu vezi că numai capul e tare. În rest, dacă te lovești, ce pățești? Te duci la spital. Cum s-a întâmplat cu vena lui Cristi. Cu cine? Cristi. S-a lovit de o bară în excursie și a curs încet tocmai de aici. Da, am stat pe o bancă și acum i-a pus ca o ștampilă pe aici, unde a fost lovitura. Am grijă de cățeluși mici și de iezișori. Da, de unde ai tu iezișori? Păi unul e de la tăia mamaie și un câine lup l-am la țară. Păi cum ai avut grijă de iezișor? L-ai gătit? Nu. M-am jucat cu el. Am stat sub sanie cu el. Avea blană cărduroasă, de asta mă băgam cu el în sanie, pe sub sanie. Și ai luat așa să-ți țină de cald? Da, am încercat să și leg de sanie ca să nu mai fugă. Când ceream un pahar de apă, îl găseam scăpat. Noi natura o iubim, E un câine lung, dar cu minte. Mai mușcă el din când în când. Dacă îmi puși de el, vine după mine. Când fug pe scară, nu poate să urce. Da, te iubește cățelul tău? Ai grijă de el? Îl dai să mănânce? Nu prea mă iubește. Dar în rest pot să-l mângâi. Și îi mai dau și mâncare, adică lapte. Cred că e de mic. Marius, ia mai spune-mi o dată poezia aia. Cu pământul? Ce vrei tu? Pământul. Nu omorâți acest pământ, că-i tot ce avem mai scump și sfânt. Voi, oameni mari, uniți-vă, pământul ocrotiți-vă. Iubiți tot ce e în jur vedeață și prețuiți tot ce e în viață.
Păstrați pământul plin cu flori, viața să ne fie fără nori. Lăsați pământul viu pentru noi, așa cum l-ați primit și voi. De unde l-am primit noi? Din spațiu. Sigur, toate planetele n-au aer în afară de pământ. Și cum am primit pământul din spațiu? De la cine? De la praful stelar și de la o explozie. Că știu că am văzut la televizor că o explozie a creat planetele și stelele. Și pământul și soarele. Înainte nu era decât negru. Toată lumea era neagră. Înainte nu exista nimic. Înainte de ce? Înainte să se nască pământul și planetele și stelele. Asta înainte de explozia asta? Înainte de explozie? Da. Înainte de explozie, așa era.